Bună ziua, dragi telespectatori Capital TV și bine v-am regăsit din nou la o nouă ediție a emisiunii Călătorii prin Univers. Alături de noi, așa cum ne-am obișnuit, este Barbu Constantin, președintele Asociației Științifice Plasma România. Bine ai revenit, Constantin! Bună, Roxana! Bine v-am regăsit din nou în știința plasmei cash. Ce zici? Vorbim astăzi despre agricultură? Astăzi vorbim despre continuarea agriculturii și vorbim despre aplicațiile plasmatice în agricultură, ceea ce înseamnă că dezvoltăm plasmacultura. Minunat, minunat! Păi spune-ne, ce este plasmacultura? În primul rând, domnul Cash ne învață că orice suflet care se manifestă deasupra pământului, fie că este vorba de o plantă, fie că este vorba de un copac sau alte elemente care cresc, sunt ființe verticale, iar noi încercăm să ne apropiem de aceste ființe verticale în armonie și să le oferim ceea ce ele consumă, adică câmpuri plasmatice, pentru a le susține viața, pentru a le procesa anumite situații care probabil, așa cum și noi întâlnim virus și bacterii și aceste ființe verticale, așa cum noi le numim, conțin virus și bacterii, iar ce facem este că putem să copiem prin aceste procesări de transmutare, de transportare și transformare a energiei și a informației în această stare de gans, putem să oferim înapoi această energie ființelor verticale. Știința plasmei cash are mai multe domenii. Astăzi vorbim strict despre agricultură. În agricultură avem tot ce înseamnă regnul vegetal. Bun. Ce avem noi de învățat la nivel de suflete, de la plante, copaci? Ce avem de învățat este un lucru foarte simplu pe care noi probabil l-am uitat, adică acela de a ne conecta cu energia, cu lumina lui Dumnezeu sau cu câmpurile plasmatice. Putem să ne uităm la o floare care stă în ghiveci sau putem să ne uităm la un pom care stă în pământ, că poate să ducă o durată de viață destul de lungă în comparație cu un om, poate să ajungă la câteva sute de ani un pom, sau și poate să rodească, poate să ofere fructe, poate să ofere semințe, poate să ofere ceva în schimb. Practic, această ființă verticală ne învață cum putem să stăm pe loc, putem să absorbim prin palmele noastre, prin corpul nostru, aceste câmpuri plasmatice, iar noi să putem să trăim în armonie cu aceste ființe verticale și cu, bineînțeles, tot ce se manifestă atât la nivel micro cât și la nivel macro, pentru că atunci când discutăm de agricultură, automat atingem și domeniul de mediul înconjurător. Atunci este un pachet agricultură, mediul înconjurător, agricultură, bineînțeles, mai multe domenii, avem și piscicultură, avem și apicultură, deci includem atât elementele care sunt vizibile deasupra pământului, dar lucrăm și cu microorganisme care sunt, bineînțeles, sau mediul acvatic, care este sub picioarele noastre. Da. Sunt plantele mai inteligente ca noi pe anumite aspecte? Cred că în mai multe aspecte sunt mai inteligente ca noi. Domnul Cash ne arată că sufletul unei plante sau unui copac se găsește în tulpină. Dacă am stat lângă un copac care este dezvoltat, este matur, undeva în dreptul genunchiului, la 20-30 de centimetri, poate acolo este, o să găsim sufletul acelui copac manifestat. Ce avem de învățat și de ce sunt ele mai inteligente este că ele lucrează în armonie, se dezvoltă în armonie și consumă, inversează acest proces în care, exact ca și o frunză care se manifestă în copac, așa noi manifestăm tabla nanoacoperită,
și putem să facem, să înțelegem acest proces de simbioză în care transformăm o energie într-o altă energie folosind cunoașterea frunzei, de exemplu, care ne învață acest lucru. Și astfel domnul Cheș arată că putem să replicăm această frunză sub formă de nanomateriale, iar nanomaterialele să se comporte exact cum se comportă o frunză și, bineînțeles, gansurile să se comporte exact cum se comportă un copac sau un pom. Cum se folosesc gansurile în agricultură, în mediul înconjurător? În ce fel susțin ele? Pe această planetă, ca și sustenabilitate, atât pentru noi cât și pentru ființele verticale, avem nevoie de aceste elemente ca să ne manifestăm și ele la fel ca să se manifeste. Carbon, oxigen, hidrogen și puțină sare neodată sau mai mult. Undeva există un procent destul de mare, cam 78% de sare neodată, ca aceste elemente, carbon, oxigenul și hidrogenul, să se manifeste în această formă de molecule legate care creează materia vie sau corpul nostru sau sufletul fizicalității al plantei. Planta, la fel, comunică. Planta are simțul umorului dezvoltat și lucrul acesta îl putem observa cu toții. Se fac experimente destul de simple printr-un detector de minciuni. Este un aparat care se folosește, detectorul de care folosesc cei din criminalistică. Este un detector care are o axă care se mișcă și în funcție de cum poziționăm anumiți electrozi pe o plantă, noi putem să aflăm mai multe informații de la o plantă. De exemplu, dacă vine un cutremur, planta, în primul rând, pentru că este integrată în planetă și primește informații că planeta se va mișca în o anumită zonă, noi putem să aflăm această informație foarte rapid, foarte ușor și la costuri foarte foarte mici, de a afla când o să fie un cutremur sau în ce zonă o să fie un cutremur sau când o să vină ploaie sau ce tip de ploaie o să vină, și toate informațiile acestea le putem afla foarte, foarte ușor de la o plantă, pentru că planta este inteligentă și la fel ca și noi primim și noi informații și la fel primește și informații. Ce rezultate concrete există în folosirea gansului în agricultură? Dăm câteva exemple, te rog. Deci gansurile se folosesc ca și fertilizatori. Uh-huh. CO2-ul cu zincul se folosește pe parte de fertilizare. Apoi există CH3-ul care vine și susține energie în perioada de creștere, vine să energizăm. Și mai există gansul de oxid de cupru care lucrează pe zona de decontaminări și parte de virus și bacterii. Deci, combinate între ele, acestea sunt gansurile de bază, apoi se mai folosesc și gansuri speciale pentru a aduce mai multe vitamine, mai multe minerale acolo unde este nevoie, în prezența câmpurilor, în prezența culturilor noastre. Și există beneficii atât în piscicultură cât și în apicultură, dar cel mai simplu ar fi, dacă regia este pregătită, să vedem primul filmuleț în care sunt prezentate conexiuni cu știința plasmatică în domeniul agriculturii de Institutul Spațial al Fundației Cheș. Minunat! Regia, filmulețul vă rog. The Cheș Foundation is extending an invitation to experienced farmers, agricultural specialists, and researchers to apply to the Foundation's private weekly agriculture teaching workshops. If you fall into one of these categories and are interested in plasma technology integration into agriculture, you're invited to apply. Scientists and agricultural practitioners at the Cheš Foundation continually develop and apply new methods of food and fiber production, soil fertility management, plant and livestock health management, and increased farm productivity using the most advanced plasma technology that is taught at the Cheš Foundation Spaceship Institute. In the teaching workshop, you'll learn the science of plasma technology and its applications in the field of agriculture for enhanced and equitable global food production while minimizing costs and external inputs. Practicing farmers and Cheš Foundation scientists
will demonstrate their application of plasma technology in agriculture and the ensuing results of such applications, thus deepening and enriching learning for all participants in the private teachings. Participants are encouraged to demonstrate their farming practices in the teaching workshop. The private teachings are broadcast in English live over the internet through a secure private channel every Wednesday at 10 a.m. to 1 p.m. Central European Time. If necessary, you may bring a translator to the workshop. All applications are required to provide proof of their education and professional qualifications, must pass a security background check, and are required to sign the Keshe Foundation's World Peace Treaty, which can be found at the following web address. Translators that attend must also pass a security check and sign the World Peace Treaty. For details on how to join the private teachings in agriculture, send an email to agriculture@kfssi.org stating that you'd like to participate. Include in the email your education and agricultural experience and reasons for your interest in plasma technology. Applicants will be contacted with further instructions and details on the application process. Foarte interesant. Spune-ne ceva în plus despre acest program de educație în agricultură. Programul se adresează celor care au specializare în agricultură, studenți care au terminat Universitatea de Agricultură sau ingineri agronomi care profesează în acest domeniu. Este o înscriere care se realizează prin site-ul fundației. Se poate aplica direct online. Se face printr-o donație, este o donație, dacă o donație minimă, dacă se dorește aplica, de 100 de euro pentru acest abonament de Zoom, ca să fie timp de un an de zile să aibă acces la Zoom, și bineînțeles există întâlnirea cu membrii comunității de plasmă cultură din toată lumea, unde se pun la dispoziție mai multe detalii pentru fiecare experiment. Se creează grupuri de experimente și proiecte speciale în domeniile agriculturii, în diferite secțiuni ale domeniilor agriculturii, și bineînțeles există workshop-urile, atelierele publice ale domnului Keshe, care au fost retrase, care pot fi descărcate și pot fi studiate în timpul liber de cei care doresc să afle mai mult despre știința plasmei Keshe. Cursurile au început, au fost și sunt câțiva și români în acest proces, și invităm pe toți cei care doresc să participe, să preia mai multă cunoaștere, pentru că nu toți am terminat agricultură sau nu suntem în acest domeniu și avem nevoie fix de aceea de persoane să se specializeze pe agricultură plasmatică. Astfel se pot face echipe de lucru în România cu asociația noastră, de exemplu, să colaborăm. Noi venim cu partea noastră tehnică, ei vin cu partea aplicată și în felul acesta se pot duce diferite experimente care noi deja am făcut. Am trecut de acest domeniu eu, ca să înțeleg această știință, a trebuit să trec de la sănătate, la alimentație, la agricultură, la mediu, ca să ajung în zona de transport și energie. Tocmai de aceea mi este foarte ușor să fac transfer de cunoaștere în acest domeniu și chiar le mulțumesc celor de la Congresul Apicol care ne-au dat posibilitatea să introducem în apicultură, să le prezentăm apicultorilor și un congres internațional, să prezentăm știința plasmei cu aplicații în agricultură. Și dacă regia este pregătită, mai avem încă un filmuleț în care se promovează de către Institutul Spațial această ramură, acest domeniu de agricultură. A new method of farming and agriculture through the use of the new Keshe plasma science and technology. Farming. Virus processing protects the life of farm animals by processing away the energy packages called viruses. Increase in fishery and farming products. Create the optimal conditions for farming to thrive. Reduction in growth time. The plants grow faster and stronger. Reduction in harvesting time. The earlier maturity time for harvest allows farmers multiple harvests per season. Extension of the shelf life of agricultural products.
increase in grain protein content without interfering with seed genes. Environment. Reduction of chemical agriculture inputs. No more fertilizers or pesticides. Progressive reduction of land nitrites and chemical contaminants clean and restore the environment. Decontamination of agricultural water from poison and metals. Health through food. Reduction in the use of chemical fertilizers or antibiotics in farming practices. Food nutrients in the crops are kept without the use of genetic modification. Improved health for people and environment. Plasma culture. Using the Keshe plasma science and technology, the environment creates and provides to the plants exactly what and how much they need to prosper. Reduction in use of groundwater in agricultural systems. As the energy is absorbed from the environment, a plant does not need that much water to create its own food and energy to grow. Greater crop tolerance to temperature variation. The possibility to grow crops in any climate at any time of the year. Non-GMO. Use of the newly discovered natural state of matter known as GANS plasma water. Allow the natural growth and development of agricultural products. Use of non-GMO agriculture process, proven through governmental tests. Financial security for farmers. Simplify the methods and processes requiring less effort from farmers. More than 30% increase in crop yields. Increase in income for farmers. Global change. Eliminate famine worldwide. Increase national and global food security. Contact us. Visit our website for the brochure in your language. Am urmărit încă un videoclip. Haideți să ne spui un pic, Constantin, te rog, cum putem ajuta albinele, peștii, păsările prin această știință plasmatică Keshe? Pentru început, orice persoană interesată care dorește să aplice în agricultură, piscicultură, apicultură și așa mai departe, în zootehnie, este nevoie să facă cele patru gansuri de bază, pentru că aici este startul rezultatelor și îi invităm apoi să studieze, dacă au timp, să participe la cursurile online care periodic, în fiecare lună, încercăm să le organizăm, atât cu prezență fizică, cât și dacă este nevoie și unde putem organizăm online. Putem să venim în ajutorul fermierilor pentru a rezolva multe situații, și multe situații s-au rezolvat folosind aceste ape plasmatice ale acestor gansuri. De exemplu, începem de la zero. În momentul în care avem o cultură, de obicei s-a terminat perioada de cules, undeva în toamnă, și pregătim o baterie plasmatică sau facem un humus plasmatic care să alimentăm iarna cultura noastră, care se pregătește pentru a fi însămânțată. Sau dacă a fost însămânțată, mai sunt anumite semințe care se însămânțează și iarna, nu e nicio problemă. Și atunci primul lucru care îl facem este să învățăm pe fermieri cum pot să-și creeze o baterie magnetică gravitațională care să alimenteze și să decontamineze în același timp cultura, terenul, pământul practic, într-un timp de câteva luni, în timpul iernii, când fermierii au mai mult timp liber. Și venim să, în primul rând, venim să completăm ceea ce ei cunoșteau, acele elemente care ei le culeg de pe culturi și tot ce se usucă și îngrășământul de la animale, noi îl folosim. Există o procedură specială în care folosim împreună cu anumite tipuri de gansuri și le combinăm și ei vor avea la nesfârșit o apă plasmatică care e folosită ca și o baterie, o să aibă un gans special creat din aceste elemente și atunci când au nevoie, când există un teren care este acid, noi putem să-l alcalinizăm.
Dacă vrem să creștem, de exemplu, iarna, putem să condiționăm sera noastră cu anumite tipuri de gansuri și să creăm o atmosferă interioară care este sănătoasă pentru dezvoltarea semințelor, a plantelor. Apoi, în această perioadă de iarnă, când în această perioadă fermierii acum au început ușor să se pregătească pentru însămânțare, noi pregătim semințele de semințele care, chiar dacă au fost modificate genetic, domnul Cheș ne-a învățat cum să decontaminăm o sămânță care a fost modificată genetic, cum să-i spargem această modificare genetică și ea să crească ca o sămânță naturală, o sămânță de la Dumnezeu, pentru că și modificarea genetică înseamnă că cineva se joacă cu energia divină și dorește să o manipuleze. Iar noi spargem acea modificare genetică, acea manipulare, cu aceste substanțe magnetice și gravitaționale. Deci, în primul rând, nu o să mai avem probleme de, odată cultura noastră, pământul nostru decontaminat, punem o sămânță care este procesată în câmpuri magnetice și gravitaționale și cel mai important este că ne punem ADN-ul nostru, al familiei noastre, al neamului nostru, cei care vor mânca din această plantă, din această cultură și o să vedeți că la fiecare există posibilitatea să aibă gust diferit, pentru că fuzionând cu aceste câmpuri magnetice și gravitaționale, planta va emite, pentru că știe deja ADN-ul căruia se adresează, va emite pentru fiecare un alt tip de gust și un alt tip de energie. Și în funcție de ce are nevoie acea și în funcție de ADN-ul fiecăruia, planta recunoaște acea energie, așa energie și informație. Tocmai de aceea noi le recomandăm colegilor, cei care sunt pasionați să facă gansuri, le recomandăm să folosească, să-și introducă ADN-ul pentru a activa aceste gansuri în culturile lor, mai departe. Apoi, să o luăm așa de jos în sus, avem creșterea peștilor, care în general și au nevoie de carbon și oxigen. Când există o limită de carbon și oxigen, atât oamenii, păsările, animalele, cât și peștii își reduc durata de viață. Și noi venim și introducem, cel puțin am făcut și este un experiment chiar de 2 ani de zile, făcut la un prieten din București, unde am introdus în acvariu o astfel de probetă și de 2 ani de zile acest acvariu nu mai face așa de multă verdeață. Peștii se simt foarte bine și vedem o aplicare foarte simplă și foarte ușoară în zona de piscicultură, de creștere a peștilor, atât în iazuri cât și în condiții artificiale, în bazine. Deci putem să ajutăm acest domeniu foarte ușor. Apoi există o dezvoltare și am luat cel puțin în vara anului 2018, am fost prezenți la Salonul Național de Inventică și Creație Științifică pentru Tineret, unde ni s-a acordat un premiu special deoarece am prezentat această tehnologie cu rezultate simple făcute pe creșterea grâului, unde am arătat ce se întâmplă la nivel de rădăcini cu anumite tipuri de gansuri și ce se întâmplă la fel în creșterea lor cu apă normală. Și ne-am bucurat că am primit, că am fost recunoscuți pentru acest experiment și că a fost validat și venim foarte ușor să creștem unde sunt, de exemplu, crescătorii de păsări. În momentul în care găinile sau păsările în general care beau această apă plasmatică și se oferă un anumit tip de apă plasmatică, crește fertilitatea. În primul rând, crește productivitatea. Ouăle acelea sunt ouă plasmatice pentru că odată planta sau animalul sau microorganismul care receptează și folosește aceste câmpuri plasmatice, acel pește, să zic, dacă îl mâncăm, acea roșie sau acea găină, dacă o consumăm, ea are proprietăți magnetice gravitaționale și se va comporta ca un element care îl găsim cumva în zona de terapii alternative. Se va comporta exact ca un element terapeutic. Adică nu e nevoie să
putem să mâncăm foarte puțin din el și periodic și se va comporta, ne va ajuta foarte mult pe, în primul rând, pe sistemul nostru emoțional. Și atunci toate elementele care noi le vom atinge cu plasmă în aceste domenii, fie vorba că e pasăre, fie vorba că e un vierme sau un pește sau o plantă care crește, proprietățile ei va avea, se vor schimba, va beneficia de o energie magnetică gravitațională care o să fie o energie terapeutică pentru noi. Și vedem creșterea păsărilor îmbunătățită, vedem la fel la porci, mai este situația, mai apar virus, bacterii, peste porcină. Am fost invitați în 2019, dacă mi-aduc bine aminte, la Ministerul Agriculturii, unde s-a făcut o comisie să prezentăm soluții pentru pesta porcină și le-am arătat că soluțiile arată așa. Le-am arătat două reactoare cu cele două tipuri de gansuri care noi le cunoșteam, gansul de cupru și gansul de CO2, care lucrau pentru echilibrarea câmpurilor magnetice și gravitaționale ale virusilor. Ne-au spus că este foarte simplă această tehnologie, chiar periculos de ieftină, și mai departe noi am putut doar să informăm. Nu știm ce s-a întâmplat mai departe. Am făcut conexiunea cu Fundația Cash, unde au trimis mai multe informații celor din guvern. Astfel am reușit să introducem într-o instituție a Guvernului României, am introdus știința plasmei Cash. Am înțeles. Bun. Păi, în agricultură avem cultivarea plantelor, creșterea animalelor. Haideți să ne orientăm un pic pe cultivarea plantelor. Cum ai zis puțin mai devreme, ce se întâmplă pe un câmp care nu e stropit cu gansuri sau apă plasmatică sau așa, ce se întâmplă, ce rezultate avem, uite, poate din teritoriul României, cu un câmp care are aceste resurse de gansuri? Și ați văzut și în broșura prezentată de Fundația Cash, se explică foarte clar că indiferent cum, dacă un nivel începător dorește, o persoană care este la nivel începător, în agricultură, în creșterea plantelor, se va dubla din start producția. Deci asta este un lucru care îl întâlnim toți. Dacă am învățat cum se folosește cele patru gansuri de bază, am învățat că se dublează producția. Am observat că nu mai sunt așa de multe mulți virus și bacterii, deoarece planta va crește și în energie și în informație și nu va mai alte entități nu vor mai intra într-o rezonanță și nu vor mai ataca la nesfârșit. Vedem că vin dăunători, cum se cunosc, de exemplu, la cartofi, vine gândacul de Colorado, dar vedem că cultura noastră crește, este sănătoasă, putem îndepărta acel gândac și să creăm un gans special, se creează gansuri speciale pentru anumite situații, dar vin păsările să mănânce din cultură, pentru că atât microorganismele cât și păsările simt aceste câmpuri plasmatice, își dau seama că sunt elemente naturale, dar cumva există un proces de echilibru, adică indiferent câte păsări or să vină, tot or să fie foarte multe resurse ca și recoltă în acel spațiu, în acea grădină. Deci nu trebuie să ne speriem că au venit animăluțe sau gândaci sau păsări, au venit în jur acelor recolte, pentru că ele vor simți această energie sănătoasă și încercăm să le găsim și lor o variantă de echilibru, să le punem și lor apă plasmatică într-o zonă și să le oferim, bineînțeles, și aceste câmpuri plasmatice, pentru că ele, în primul rând, simt aceste câmpuri și tocmai de aceea sunt atrase și de produsul nostru final. Da, ai adus și fotografii, imagini cu aplicabilitatea acestor gansuri în agricultură și, într-adevăr, am fost și eu la o mică gospodărie, o pensiune, care a folosit gansuri pe parcursul câțiva ani și, într-adevăr, avea niște roșii imense. La fel, ceapa era colosală, cam povești.
Deci sunt rezultate, unde este și iubire și susținere pe toate planurile, inclusiv aceste gansuri produc rezultate, o stare de bine, o bună stare. Bunăstarea vine dintr-o stare de bine și o armonie interior-exterior, neexistând separare. Ne mai spui un pic, există pe lângă roșii, ceapă și alte culturi care pot beneficia de rezultate dublate? Dă-ne un pic, pune pe hartă câteva exemple, te rog. Câteva exemple, așa cum ai amintit, la Nucet, la gospodăria Biohouse, unde e o gospodărie plasmatică, am făcut câteva aplicații acolo, s-au mirat când au aplicat un an de zile, pur și simplu au pus câteva borcane într-un recipient, într-un bazin cu apă și au udat cu acea apă. Deci nici măcar n-au ajuns la apă plasmatică, doar din câmpuri. Câmpurile de gans din acel borcan au informat molecula apei și molecula apei a fost transmisă periodic. Ce a fost uimitor pentru ei au fost rezultatele la ceapă, care au zis că n-au mai avut așa ceapă mare și este și o zonă de vale, adică cumva condițiile sunt ușor diferite față de o cultură care este la șes, la mai aproape de nivelul mării. Deci contează foarte mult și altitudinea unde au fost crescute și cum au fost crescute. Dar rezultatele au fost la, cel puțin unde au aplicat, la ceapă. Ceapa și-a dublat volumul față de ce au avut ei în trecut. La fel și cartofi. Au o vegetație foarte mare, chiar sunt câteva poze, dar cel puțin aceste două legume, ceapa și cartofi, au crescut foarte mari și foarte sănătoase. Și ce este important este că după ce condiționăm spațiul, și mai ales că este la gospodăria Biohouse, este vorba de cultură bio, deci e nevoie doar să ne protejăm, pentru că totul este modificat genetic, adică ar trebui să acceptăm acest lucru și nu doar de sămânță, este vorba de ceea ce se introduce prin aer. Pentru că aici noi nu avem controlul, dar cunoscând puterea acestor câmpuri plasmatice, noi putem să decontaminăm. La grădina părinților mei aici vedeți roșiile plasmatice. Este important că după aceea aceste recolte produc semințe plasmatice și atunci vine un nou soi mult mai aproape de starea naturală și de gustul natural, pentru că asta se resimte. În primul rând, gustul acela natural de care poate nici nu mai îl știm, pentru că avem cu totul alte repere acum, dar cel puțin prin dezvoltarea culturilor, prin forma lor, prin culoarea lor, noi ne putem da seama că plantele cresc fericite, își dublează cantitatea și în al doilea an producem aceste semințe plasmatice, care la fel le împărtășim celor care și le oferim celor care vor să le cultive mai departe. Legat de cultura de cânepă, vrei să ne spui ceva? Știu că te-ai implicat și în astfel de proiecte. Da, este vorba de în vara anului trecut am lucrat cu un producător de cânepă din România, iar am crescut cânepă industrială, cânepă care este folosită pentru uleiul de CBD, în special, adică cânepă legală, nu este vorba de cânepa care conține THC, cânepa noastră clasică care crește pe marginea drumului, doar că este făcută într-un spațiu certificat. Și am făcut 3 experimente pe diferite culturi, în diferite stadii. N-am adus aceste poze pentru că tot acest testimonial aparține Institutului Spațial al Fundației Keș, care o să-l publice în momentul în care consideră, dar au fost rezultate îmbucurătoare, producătorul foarte mulțumit de aplicație, inginerul Marius Domșa, cu care am lucrat, a fost foarte mulțumit de aplicabilitatea și simplitatea și costurile reduse, în primul rând, de creșterea cânepii. Am crescut în solar, am crescut și în afară, iar bineînțeles rezultatele să sperăm că cu toate detaliile complete, să sperăm că o să apară în acest an publicate de Institutul Spațial al Fundației Keș. Dar rezultate sunt realizate și le vedem în analizele de laborator,
nu doar ce am putut să observăm noi cu ochiul liber în timpul perioadei de creștere, dar multe rezultate interesante au venit direct din analizele de laborator realizate în România și în Austria, la laboratoare certificate, bineînțeles. Deci putem să ajutăm creșterea de cânepă, putem să mărim producția, putem să simplificăm și chiar avem în acest an o colaborare cu cei din Bihor. În județul Bihor se cultivă mai multă cânepă, în această zonă e mai mult soare și sunt condiții prielnice și încercăm să facem transferul către agricultorii care sunt curioși. Noi le explicăm că toată tehnologia este gratuită, îi învățăm să facă cele patru gansuri de bază, să le aplice și îi ținem sub coordonare și sub observație în timpul experimentului ca ei să înțeleagă și să urmărească aceste efecte, pentru că vedem în culturi o culoare verde mai, culoarea verde normală, să zic, un verde închis, iar în jurul unde nu mai avem câmpuri plasmatice și nu mai aplicăm aceste câmpuri, fie că e vorba că le punem la baza casei, cum vedeți aici, vedem bariera aceasta de câmpuri plasmatice prin diferite nuanțe de culoare a plantelor care cresc, vedem că se duc într-o culoare ușor gălbuie și atunci ne dăm seama că acolo este bariera de câmp plasmatic și asta încercăm să-i obișnuim pe fermieri să urmărească această barieră și până unde există această culoare naturală în timpul creșterii. Da, vorbim și despre decontaminarea mediului și armonia asta care se creează între câmpurile magnetice și gravitaționale din tot și toate și deci astfel reușim să aducem îmbunătățiri și în cadrul orașului, comunității. Da, este tot prezent aceste bile și sper să o să se obișnuiască oamenii să introducă aceste gansuri sau ape plasmatice în bile care se învârt. Asta e o variantă de prezentare, dar gândiți-vă că aveți bile de ping-pong care le puneți pe un ventilator, pe un cooler sau așa cum vedeți în pozele care le-am pregătit. Sunt aceste sticle de plastic de 2 litri peturi care le tăiem pentru a face aripioare. Le introducem un element, o țeavă de jos până în dop, iar pe dop punem această bilă de ping-pong cu anumite tipuri de gansuri și astfel creăm o armonie magnetică și gravitațională a câmpurilor pe o rază de câțiva kilometri, în funcție de câte substanțe avem, în funcție de intenția noastră și în funcție de câte astfel de dispozitive dinamice care se rotesc în puterea vântului. Atunci când vine o furtună, este posibil ca acea furtună să ocolească satul nostru, orașul nostru, pentru că în satul nostru și în orașul nostru există aceste câmpuri magnetice și gravitaționale care oferă echilibru, iar alte elemente nu mai pot să interacționeze decât dacă, de exemplu, poate să vină ploaia, pentru că planta are nevoie de ploaie și cheamă acel câmp. Există mereu o comunicare. E o lipsă. Da. Și acel principiu din știința cash ne spune că este un infinit și orice e pe plus, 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 se duce și curge către minus și astfel este un echilibru permanent, nu? E o comunicare mai profundă. Exact. Și asta se întâmplă și chiar sunt rezultate spontane în care vedem că nu mai apare grindină, de exemplu, și vedem unde se oprește acea grindină pentru că aceea este bariera de câmp magnetic și gravitațional făcută de aceste sticle și cu mingi de ping-pong. Mi-am în grădina părinților mei care este lângă București, am reușit să am o rază în care n-au mai venit elemente agresive, da? N-au venit grindină. Undeva la 10 km am identificat că a căzut ultima dată o grindină în apropierea spațiului meu. Și atunci puse pe balcon aceste substanțe, pe lângă că creează o armonie în emoționalul nostru, dar va condiționa suprafața noastră și o să facem un dom plasmatic, o barieră invizibilă, unde nu se pot manifesta lucruri dacă nu sunt în echilibru cu noi sau cu elementele, cu ființele vii sau cu natura. Deci fără pagube. Fără pagube, da. Și ce am reușit să facem este, și vedeți și poze, să introducem aceste probete, facem mai multe tipuri de gan și încercăm să ne
conectăm sau să ne reconectăm cu elementul apă, aer, pământ, foc, elementele noastre primordiale, eterul. Și unde, când călătorim, mergem în diferite țări sau în excursii turistice, în România am învățat să ne conectăm, să punem în râuri, să punem în baraj, să punem în Marea Neagră, să punem în delta, să punem pe vârful munților și să oferim din prea plinul nostru, din altruismul nostru, din elevarea noastră, am început să oferim planetei ceea ce ea ne oferă. Pentru că există acest schimb și noi mereu ceea ce primim încercăm să dăm mai departe și să oferim necondiționat dragostea noastră sub aceste forme simple și la costuri foarte micuțe, dar cu mari beneficii la nivel energetic și informațional. Da. Mi-am amintit în acest moment ceva despre care vorbeam în ediția trecută, despre alimentația aceea, ne hrănim din câmpuri și acum fac o paralelă cu ediția actuală, chiar și plantele se hrănesc din câmpuri, toți ne hrănim din câmpuri. Asta ne explică domnul Cheș, așa cum un pom, un copac, da, poate să crească și poate să crească 1000-2000 de ani, sufletul de ce nu poate să păstreze acest corp 1000-2000 de ani? Pentru că dacă suntem făcuți după chipul și asemănarea Creatorului, înseamnă că avem toate aceste elemente în noi perfecte, dar abuzând de ele și ne ținând cont de alimentația și pe care o folosim, ne ținând cont, uitând practic să ne conectăm cu pământul, cu elementele din jurul nostru, Dumnezeu ne-a oferit posibilitatea să revenim din nou la carea către lumină, oferind lumina însuși, adică aceste gaze nano manifestate în această formă, pe acest pământ. Da, pe harta mea mentală, ca să fac așa o vizualizare, cumva din coajă pornim către esență, din solid mergem către lichid, gazos, uite, stare nano a materiei și esența este lumina însăși, corect? Și este știința aceasta pur și simplu ne reamintește un adevăr profund în care să ne reconectăm cu esența, cu lumina, cu energia pură a creației. Noi încercăm să le explicăm oamenilor că există mai multe variante. Fie noi oferim o variantă prin această agricultură celor care nu au urmărit emisiunea trecută cu alimentația energetică, deoarece putem să uităm de agricultură dacă noi ne conectăm cu noi și noi învățăm că putem să ne ducem lângă o plantă și să ne conectăm cu acest câmp plasmatic care este și să nu-l mâncăm. Dar toate lucrurile astea vin în modele de înțelegere diferite de la o persoană la alta, în funcție de intenția care o are, în funcție de programele care le are deja în mental sau ceea ce vrea să manifeste. Dar ce încercăm noi să oferim este două variante. N-aveți nevoie de gansuri și conectați-vă din nou cu sursa. Exact. Și atunci a primit toată informația, nu mai aveți nevoie nici de alimentație să transmutați, să faceți gansuri, nu mai aveți nevoie nici să mișcați pământul, să însămânțați și să lucrați în pământ. Toată sămânța este noi, nu este udată și n-a crescut la toți și acum încercăm prin aceste câmpuri plasmatice să udăm acea sămânță, să-i reconectăm pe oameni cu elementul principal, adică lumina, iar ei, dacă vor, pot să aleagă această variantă sau să meargă în continuare pe alte variante care ei deja le-au. Sigur, și de fapt despre asta e vorba, despre libertatea de a alege și într-adevăr sunt etape și etape până să ajungem noi să ne hrănim direct cu câmpurile subtile, direct cu lumină, ceea ce este posibil, cum ne arată câteva exemple concrete de pe pământ și din diverse religii, oameni care pe perioade foarte mari de timp poate nu s-au hrănit decât cu aer, cu prana, chi sau Sfântul Duh,
Până acolo, întâi avem avem grijă de sănătatea noastră, ne hrănim din ce în ce mai benefic, sănătos. Uite, avem grijă de mediul înconjurător, totul este în armonie. Și când primim o chemare, da, putem să facem curățări și mai profunde și să experimentăm cum ar fi să da, să ne hrănim din câmpuri. Sunt perspective, sunt dimensiuni de explorare exact a acestui mare potențial uman care zace în fiecare dintre noi. Spune-ne, te rog, în continuare, domnul Cash, ce spune legat de partea asta de cunoaștere a științei, creației și milioanele de suflete care au luat contact cu această nouă paradigmă de gândire? Care sunt informațiile care te-au inspirat să experimentezi și tu știința plasmatică? În primul rând, am fost atras de călătoriile în spațiu, iar domnul Cash a menționat de mai multe ori, poate fiecare când a prins în aceste workshop-uri publice, în aceste ateliere publice, a menționat că dacă vrem să plecăm în spațiu, e nevoie să avem și o alimentație corespunzătoare, apropiată de energiile universale. Și aici mi s-a deschis o cheiță, s-a deschis un sertăraș care am avut acces la mai multe informații, în care mi-am pus intenția și am început să primesc mai multe informații cum pot să mă susțin în spațiu. Acum informațiile sunt și mai bine consolidate pentru că ne-au arătat nava spațială, se manufacturează și atunci deja consider că am atras în realitatea mea un nivel de rezonanță în care emoțiile mele sau ce am simțit eu atunci, deja le văd că se vor manifesta. Și am văzut că nava spațială are nevoie de un capitan și intenția mea este cum pot să conduc acel suflet, cum pot să interacționez, pentru că și nava spațială nu se conduce din butoane, din manete, este nevoie tot de un suflet care în contact cu sufletul entității principale a navei spațiale intră într-o rezonanță și se pot deplasa în timp și spațiu. Apoi cărțile domnului Cash, care sunt pline de cheițe, la fel de cunoaștere, în care oamenii le pot accesa. Momentan sunt în limba engleză, dar în aceste cărți se predau foarte multe informații și chiar ne-a prezentat domnul Cash până la cartea numărul 9, unde o să ne prezinte și de unde vin aceste câmpuri magnetice, cum aceste câmpuri magnetice se manifestă, deoarece pas cu pas în fiecare carte o să ne prezinte câte un subiect principal, dar la sfârșit o să avem tabloul complet, iar aplicând această tehnologie sau această cunoaștere, am putut să văd rezultate și am prins mai mult curaj în ceea ce pot face eu. Am început să primesc mai multe informații de la Dumnezeu, cum pot să ajut mai mulți oameni în jurul meu, și lucrul ăsta m-a bucurat pentru că am văzut că oamenii rezonează cu lucrurile care le-am făcut și am predat mai departe și au devenit și mai departe învățăcei și profesori pentru alte persoane. Și așa am ajuns să dezvoltăm din acest a dărui. Am început să dezvoltăm misiunea mai multor suflete pe acest pământ, pentru că e clar că cine se ocupă de această știință are și această misiune. Și am început să ne unim mai mulți care avem aceste misiuni, care am venit pe această planetă să studiem această cunoaștere, și vedem foarte multe lucruri în interacțiuni și toate sunt legate de creator. Da, mulțumim foarte mult, foarte interesant. Să încheiem cu această idee, suntem praf de stele și cumva această știință ne duce în acest nano stare foarte, foarte măruntă în care de fapt este cuprins totul. Mulțumim pentru vizionare, ne revedem cu mare, mare drag săptămâna viitoare.